Două autoturisme s-au tamponat astăzi în jurul orei 14 pe strada Mihai Viteazu, în apropiere de cimitirul Eternitatea. Din primele cercetări făcute de către polițiști, a rezultat că unul dintre șoferi nu ar fi acordat prioritate și astfel s-ar fi produs accidentul rutier. Astăzi, 24 martie, în jurul orei 13:30, polițiștii biroului rutier din cadrul Poliției Municipiului Roman au intervenit la un eveniment rutier produs între două vehicule pe strada Mihai Viteazu, care s-a soldat doar cu pagube materiale, fără a fi înregistrate victime. Am intrat într-o mașină, n-am văzut. Din spate e mașina noastră? Nu, asta de aici. M-am asigurat, m-am mascat altă mașină și am intrat în el. N-am văzut, ne-au fost abolite geamurile. Cei doi șoferi au fost testați cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ.